Aveți 5 minute libere? Am, cum să n-am? Ce sporturi practicați? Păi aruncată cu privirea. Stați! Ce sporturi practicați? Vorbesc serios. Păi da, sunt serios. Mai practic și alergatul cu cărăciorul, fuga după baston. La ce vă referiți prin fuga după baston? Păi eram o dată afară și a trecut un copil pe lângă mine și mi-a furat bastonul, băța dar Dumnezeu. Am încercat să mă ridic din cărăcior, dar n-am reușit. Cât alergați pe zi? Păi cam 20 de minute până la farmacie ca să-mi iau 2 pastiluțe de Viagra, niciodată nu știi când ai nevoie de ele. Și în afară de Viagra, ce pastile mai luați? Păi mai iau și retrocopramid de ăla. Ce faceți să vă relaxați? Păi mă joc pe computer World of Tanks, că mi-am amintit și de copilărie. Ce părere aveți despre Fanimane? Păi băieții sunt super șmecheri, mă învestilez de fiecare dată că mă uit la videoclipurile lor de căcat. Totuși dați voi un like, un subscribe, că merită. Stay tuned, am aflat că băieții pregătesc o surpriză. V-am pupat, dragii mei. Păi cum fuga după baston? Păi... Niciun păi!